Suntem la salonul auto, la standul prietenilor noștri de la suvcars.ro, care au adus multe mașini pe la salon, inclusiv asta în care sunt eu acum, Bike X75. Și le-am zis, ok, că vreau și eu să o filmez. Când pot să o filmez? Și ei au zis, păi uite acum. Păi cum uite acum? În salon? Da, uite acum, în salon. Așa că, ia uitați, mă plimb prin salon și mă duc să vă prezint mașina. Așa că, Bike X75 pe mașini cu Luci Popa începe. Ce bine e acasă! Dar după cum știți, anul acesta am călătorit în toată țara și în toată lumea ca să vă aduc cel mai tare content auto. Am fost în UK la Wheeler Dealers, am dat o tură de Nürburgring cu Misha Șarudin și am experimentat hidrogenul cu Toyota Mirai în Belgia. Ai grijă la treaptă! Asta a însemnat să folosesc foarte multe rețele de Wi-Fi publice, majoritatea nesecurizate, iar pe telefonul și laptopul meu se găsesc datele mele personale foarte valoroase. Noroc cu Surfshark VPN, care scriptează toate datele atunci când intri pe internet, deoarece este o rețea privată virtuală care te ascunde de ochi indiscreți. Practic nimeni nu va putea vedea ce faci tu online, nici de unde o faci, pentru că datele tale rămân doar ale tale. Iar tot fiind plecat, am putut să mă bucur și de celelalte abonamente ale mele, YouTube Premium, YouTube Music, Netflix sau Digi Online, doar cu ajutorul Surfshark VPN. Spre exemplu, mă uitam la Formula 1 pe Digi Online schimbând locația pe România, apoi o schimbam pe UK și mă uitam la Formula E, iar seara mă puneam la un episod din Dragon Ball Z care se găsește doar pe Netflix Japonia. În plus, cu Surfshark Antivirus dormeam liniștiți atât eu cât și device-urile mele, iar dimineața o luam de la capăt ca să vă aduc vouă mașinile pe care le iubim cu toții. Uite un deal mișto! Folosește codul LUCI la linkul din descriere și ai 3 luni de Surfshark VPN gratuit, iar dacă nu ești mulțumit în primele 30 de zile, ai banii înapoi pe loc. Și mașina a ajuns la Iași cu tot cu mine. Întâmplător, eu am fost primul român care a condus Bike X57 și când mă refer la primul român care a condus Bike X57, nu mă refer la primul român în afara celor de la Suvcars, nu. Eu am fost primul român care a condus-o, a venit pe platforma la salonul auto și a plecat cu numere cu mine. Deci am avut ceva timp să experimentez mașina, a venit la Iași și am venit și eu, o să o testăm și o să vedem dacă merită cei 35.900 de euro pe care îi cer cei de la Suvcars.ro. Și vreau să mai fac o mică completare. Eu nu prezint mașinile astea ca să vă duceți voi să le cumpărați, nu e reclamă. Eu le prezint pentru că mie îmi place să prezint mașini și decizia o luați voi dacă vreți să mergeți la test drive sau să cumpărați ceva. Tot ceea ce vă place cumpărați. Eu prezint mașini pentru că îmi place și dacă tot am ocazia să le prezint, de ce nu? Să vină altul să le prezinte? Nu, las că le prezint eu. Hai, Bike X57. Despre companie v-am mai prezentat și în alte clipuri, în special în cel cu Bike-ul X55, care și ăla e o mașină destul de interesantă. Acum, Bike este firma mamă, Beijing este oarecum sub brandul. La noi se vinde Bike X75, în alte țări se vinde Bike X7, Beijing X7 și așa mai departe. Dar pe toate scrie Beijing, inclusiv pe cheie, chiar dacă la noi în țară se vinde sub denumirea de Bike X57. Este un SUV de clasă medie, similar în dimensiuni cu Skoda Kodiaq și acolo unde Skoda Kodiaq începe ca bani, asta se termină. Deci are și ea câteva avantaje, 4,7 m, tracțiune față, motor pe benzină, turbo, despre asta o să vorbim. Acum, cei de la Suvcars, care au rețea aproape în toată țara și se dezvoltă constant, au 6 ani garanție extinsă, că standard e 3 ani, extensibilă până la 6 ani și 1 an de zile asistență rutieră în toată țara. Cam pentru toate mașinile, și pentru EC31, și pentru Yoyo, și pentru SRS3, și pentru SRS5 pe care l-ați văzut pe canal. Apropo, ăsta e deja pe străzi, ăsta e un taxi și deja au apărut pe străzi ca și taxiuri SRS3-urile și urmează și SRS3 facelift, asta dacă este cineva interesat. Deci asta este mașinuța. Despre aspectul exterior, ce părere aveți? Bun, hai să începem cu partea de lumini. Dacă mașina este pornită și farurile pe auto și e zi, atunci astea sunt luminile de zi. Dacă se aprind pozițiile, luminile de zi rămân pornite și se aprind și pozițiile astea plus grila. Cum e destul de iluminată, se vede. Destul de lumină afară, dar totuși se vede. Și dacă aprindem farurile, fază lungă, fază scurtă, observăm că avem niște LED-uri simple, dar nu ai fază lungă automată, sunt niște LED-uri normale cu reglaj
manual și semnalizări dinamice cu LED, cam așa. Ei, în condițiile în care ai faza scurtă aprinsă, luminile de zi se sting, pentru că dacă nu ai farurile aprinse, luminile principale sunt cele de zi. Chit că ai pozițiile aprinse, cele principale tot de zi. După ce aprinzi farurile, luminile principale devin fază lungă, fază scurtă și atunci se sting luminile de zi. Așa arată stopurile, totul LED, semnalizări dinamice, siglă iluminată, se vede mai bine noaptea decât se vede ziua și din nou se continuă. Interactive Pixel se numește tehnologia. Aceeași tehnologie se găsește și pe X55 și luminile de ceață le vedem aici jos. Marșarierul tot aici este, doar că este lângă și evident al treilea stop de frână ascuns în eleron. Cam așa arată luminițele. Dacă se întâmplă să descuiem mașina, observăm că se aprind semnalizările evident și banda LED împreună cu pozițiile. Nu se aprind luminile de zi, că mașina nu este pornită. Lumina de zi este lumină de mers, nu de stat. În spate, dacă aprinzi mașina, evident semnalizări dinamice, bandă LED, tot ce vrei, până când evident se vor stinge la un moment dat dacă ești pe auto și pornești mașina. Dar ele rămân pornite așa, câte puțin, ca la multe alte mașini. Aspectul exterior preia niște elemente de la X55. X55 este modelul de generație mai nouă, dar aici avem un facelift care a apărut după X55 și atunci inspirația a fost X55 cu grila asta destul de interesantă, complicată, așa, care pare că are niște dințișori, cu radarul frontal, cu o deschizătură aici pentru radiator. Nu avem grila activă, nici nu cred că avea nevoie mașina de așa ceva. Mai avem aici camera frontală. Cam așa arată botul, arată destul de interesant, ca un rechin cu mulți dinți. Cum vi se pare vouă că arată? Întrebare. N-am găsit o cifră exactă cu garda la sol, poate o să o aflu între timp, dar aici în față avem 34 de centimetri ca să nu zgâri bordura. E o valoare foarte bună pentru un SUV din clasa asta și ceea ce ne arată că are gardă la sol undeva la 20 de centimetri plus minus. Acum hai să punem și detectorul, cititorul. Avem 0,15 strat de vopsea la nivel de Land Rover, să zicem, la nivel de Peugeot. Adică relativ ok. Ștergătoarele sunt puțin ascunse, sunt puțin jos acolo, pentru că avem un compartiment aici destul de adânc. Nu avem duze integrate, duzele sunt aici. Parbrizul nu este încălzit, însă e o chestie foarte interesantă. Senzorul de ploaie al mașinii, în momentul în care mașina este oprită și începe să plouă și tu ai un geam deschis, va închide atât toate geamurile cât și trapa. Și acum că m-am depărtat de mașină, mașina s-a încuiat singură. Construcția este una simplă, avem McPherson pe față, că e motor transversal, suspensii independente pe spate, discuri ventilate pe față, discuri normale pe spate, arcuri și amortizoare clasice, elicoidale, nu avem suspensie adaptivă. Anvelopele sunt GT Comfort F50, care sunt niște anvelope evident chinezești, pentru că la ei, la mama lor, ce să pui? Doar SRS5 am văzut să aibă Pirelli pe 0. Jantele sunt pe 19, dimensiunile 235, 55, 19. Avem capitonaj aici de plastic în față, avem mochetă în spate pentru antifonare și mașina e destul de bine antifonată. Cât timp am mers eu cu ea n-am avut mari probleme. O să vedem și noi la proba de condus mai multe. Mai sunt câteva elemente făcute așa de dragul esteticii. Această linie, această dungă, bandă, cum vreți să-i spuneți, ca să mai reducă puțin din masivitatea mașinii zonei astea, că dacă n-ar fi avut-o, ar fi părut ceva mai masivă. Avem două nuanțe, evident, sus negru, jos gri, jos din nou bandourile de plastic, ca să arate ca un SUV adevărat. Per total, destul de elegantă mașina din punctul ăsta de vedere, dar evident, părerea mea nu contează, pentru că frumusețea în ochii privitorului, contează mai mult părerea voastră. Avem elemente cromate, avem bare longitudinale și mașina se tot încuie și descuie. Deci se descuie, că mă apropii de ea, se încuie pentru că nu deschid ușile. Asta ca să țineți minte. Ok, asta e cheia. Este o cheie care seamănă cu cele de Mercedes, pentru că, așa cum am povestit în clipul cu Bike X55, pe care vi-l recomand să îl vedeți, Bike face Mercedes-urile în China. Ei se ocupă de producție. În fabricile lor se fac Mercedes-urile și au mai furat și ei un pic de meserie, un pic de tehnologie. Avem încuiere, descuiere, portbagaj și buton de panică.
nu-l recomand pentru că o să treziți toți vecinii. Dacă te apropii de mașină, evident, mașina se va descuia. Ai keyless dacă vrei, mă rog, am demonstrat deja că are keyless. Are mânerele acestea pe stil Land Rover, Range Rover, care ies din mașină cu efect aerodinamic și dacă se vrea, se deschid geamurile și trapa din cheie. Observăm că s-a deschis și trapa, care este de fapt un plafon panoramic. Ideea este că dacă tu deschizi de tot plafonul panoramic, se închide doar trapa și copertina nu se închide. Cel puțin nu cred eu, dar trebuie să punem... Aha, asta vreau să zic, că nu se deschide de tot. Deschide trapa puțin, doar cât să intre aerul. Bun, s-a deschis de tot. Hai să încercăm să vedem dacă se închide și copertina. Deci dacă tu încui mașina, automat, da, se închide și trapa, care este imensă, apropo. Se închide și plafonul tip copertină, cel textil. Da, ia ceva, că e mare. Oglinzile sunt și ele de culoare negru lucios, cu LED, cu camere 360, cu folie antiorbire și cu blind spot. Evident, pliabile electric, reglabile electric, încălzite, au toate funcțiile, evident. Scurtă corecție, plafonul panoramic se deschide de tot cu copertina, doar că n-am apăsat eu prima dată corect cum trebuie pe buton. Deci se deschide de tot. Și acum, hai să vedem dacă avem geamuri cu protecție. Și uite, dacă s-a încuiat mașina doar din keyless, nu se închid geamurile. În schimb, dacă apăs o dată pe cheie, evident că se vor închide. Geamuri cu protecție și acolo n-am mai apucat să mai bag mâna, dar bănuiesc că are și în spate. În spate se întâmplă ceva interesant, pentru că nu are. Ba da, are și în spate, doar că am greșit eu. Are. Și dacă vreți tricouri și anorace, pe mașini cu lucipopa.ro. Acum hai să vedem ușa. Avem elementele de plastic care acoperă pragurile, deci nu te murdărești când intri în mașină. Hai să-l vedem pe Nelu Ciocănelu în acțiune. Material moale, imitație de piele. Aici nu dăm că este lucios. E tare aici, dar moale aici. E acoperit cu un burete aici. Buzunar micuț capitonat. Tare. Buzunare mari. Doar că nu sunt capitonate, dar sunt destul de adânci și poți să pui sticlă, dar nu poți să pui pahar. Și evident grila de plastic a difuzoarelor. Cam așa arată ușa pe interior. Materialele sunt ok. Nu sunt cu nimic mai slabe decât la o mașină europeană. Dacă mergem în spate, e cam aceeași poveste, pentru că la chinezi locurile din spate contează. Spațiul interior contează, materialul din spate contează. Cine stă în spate de obicei e șeful. Și dacă ai spațiu larg la picioare în spate, acesta este un status symbol. Moale, tare, grilele aceleași. Butoanele sunt, materialele sunt aceleași, precum sunt și în față, nu s-a făcut rabat. Buzunarele, evident, un pic mai mici, la fel. Ai voie cu sticle, n-ai voie cu pahare. Chederele sunt bune, sunt groase, nu prea am ce să le reproșez. Și hai să auzim și cum se aude o ușă de mașină făcută în China. Totodată avem child lock manual, nu trebuie să desfaci cheia și nici nu este în față la comenzile de geamuri. Rezervorul 60 de litri, benzină normală, mașina respectă normele Euro 6 ultimele, deci omologabilă foarte ușor. Nu poți să bagi diesel în ea, nici nu văd de ce ai vrea să faci chestia asta. Deci 60 de litri, au un consum, depinde. Deci mașina asta a venit până la Iași cu consum de 7. Ăsta este consumul pentru dita mai mașina cu motor pe benzină și cutie automată. Și mai avem aici un gemuleț care este destul de mare, dar cu toate astea montantul este destul de gros în zona asta. O să vedem la vizibilitate. Deocamdată eu n-am simțit mare brânză, dar geamul este mai mare decât vedem noi aici. Dacă ne uităm prin el, dar nu prea se vede, observăm că e mai măricel. Și în spate avem eleronul, avem antenuța, ștergătorul, nimic neobișnuit, dar avem dezaburire specială pentru ștergător atunci când îngheață sau tocmai ca să nu înghețe. Asta e un lucru foarte util. Spatele l-ați văzut în mare parte, doar că mai am să vă arăt aici difuzorul fals, gurile de evacuare false pe stil Audi sau Mercedes,
și țeava de eșapament cu restul suspensiei. Ăsta este spatele mașinii. Mi se pare că din spate arată un pic mai bine decât în față. Rămâne doar la atitudinea voastră să spuneți dacă vă place sau nu. Și dacă vă place ce și dacă nu vă place ce nu vă place. Te apropii cu plasele de mașină. Bam! Te-a recunoscut mașina. Și acum stai și aștepți. 1, 2, 3, 4. Hopa! Și s-a deschis portbagajul, care este full electric. Bun, și hai să intrăm în portbagaj. Chinezii spun că are un portbagaj, un volum de 410 litri, însă 410 litri sunt doar până aici. Chinezii nu iau în considerare și restul, pentru că altfel portbagajul ar fi un picuț mai mare. În primul rând trebuie apreciată mocheta care se află până sus, până aici, e destul de moale. Asta îmi place. Ați văzut copertina, avem lumină, priză de 12 V, fuzionare în care mi-am mai pus eu diverse obiecte ca să vedeți ce încape și o podea falsă sub care avem o roată de rezervă. Bravo lor că încă mai pun roți de rezervă. Chiar dacă este una temporară, măcar ai roată atunci când ai nevoie de ea. O să arătăm mai târziu cum se închide portbagajul, dar ce vreau să arăt este că ai podea plană dacă rabatezi bancheta. Atenție însă la centură să nu fie prinsă pentru că nu are un loc pus. Și avem și airbag-ul cortina aici, da? Acum ridicăm bancheta care se ridică foarte ușor. Avem grijă să nu prindem și observăm că a rămas aici mocheta, uite 10 bani. Și punem frumos bancheta, ușor să nu prindem centura. S-a montat foarte ușor. Eu am putut să fac asta cu o mână fără niciun fel de problemă, da? Deci se rabatează bancheta, portbagajul poate că este până la 1550 de litri. Ăsta este, dar el este destul de încăpător. Dacă vi se pare că totuși volumul maxim e mai mic decât la alte mașini, asta este pentru că cei de la Bike au pus accentul pe spațiul la picioare. Dar despre asta o să vorbim puțin mai târziu. Hai să închidem portbagajul. Dacă vrei să închizi portbagajul și la prima vedere apeși pe buton și nu se întâmplă nimic, mașina o să înceapă să bipăie. Văd că acum nu bipăie, dar înainte a bipăit. Tot ce trebuie să faci este să apeși de 2 ori. Și portbagajul se închide. Avem camera în spate pentru 360 și îți arată și butonul. Și dacă tot suntem la acest capitol, hai să vedem și ce fac butoanele. Aici arată că e doar o săgeată în jos. Asta nu înseamnă că el doar coboară. Vedem că și urcă, ia să vedem. Deci odată coboară și odată urcă. Și ăsta ar trebui doar să coboare, care e doar săgeată în jos. Ia să vedem. Coboară, stop. Da, doar coboară. Deci unul le face pe amândouă și unul doar coboară. Asta ca să știți. Înainte să trecem la motor, de apreciat faptul că chinezii au pus amortizoare, bă, și antifonare. Deci nu e chiar așa de... Nu mai sunt mașinile chinezești ieftinăturile de erau altădată. Evident, unele mai sunt, dar ei vin din urmă. Și vreau să vă mai spun un lucru. Asta cu... Mame, dacă te știi ale la Euro NCAP. Cea mai sigură mașină testată anul trecut la Euro NCAP a fost Wei Coffee, care este chinezească. Da? Ar trebui să ne mai revizuim și noi preconcepțiile. Nu spun că eu n-am, că și eu am, dar ar trebui să ne mai revizuim. Da? Hai împreună. Odată cu faceliftul X75-ul a primit și motorizarea de față, adică 1.5 turbo, cod A156T2H. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că, deși este de concepție chinezească și nu mai folosește motorul de Mitsubishi, s-a luat niște proprietate intelectuală de la Mercedes. L-am detaliat în clipul cu X55, vă invit să îl vedeți acolo. Pe scurt, este simplu. Benzină, injecție directă, turbo, se vede și protecția termică în spate, pentru că are turbina acolo în spate. Randament 39,2%, care este foarte mare, foarte bun. Valorile de putere sunt următoarele: 177 de cai putere, 275 Nm la 5500 de rotații pe minut, destul de mult, dar pe Bike X55 era la 4500 cuplu maxim. Eu cred că totuși este la 4500, dar cine a făcut fișa tehnică a greșit-o, deci nu cred că e corect. Mașina cântărește cu 110 kg mai mult decât X55-ul, ceea ce înseamnă că ar trebui să fie un pic mai lentă, undeva la 90 secunde până la 100 km/h, viteză maximă 200. Ai o sarcină utilă, că m-ați mai întrebat de sarcina utilă, de 430 de kg. Poate să tracteze 1800 de kg. Pe portbagaj poate să tracteze sau poate să suporte 75 de kg și consumul mediu declarat este de 7,8 litri la 100 de
kilometri. Acum, o fi adevărat, nu o fi adevărat, consumul exterior al mașinii a fost de 7000, mi-a scos în București undeva la 99 și ceva, în aglomerația aia nesimțită de închis Podul Grant. Aia e. Ce mai vreau să mai arăt așa pe scurt este faptul că chinezii pun baterii Varta în standard, Varta făcute în China, evident, și ne arată că aici la panoul de siguranță să nu dai cumva cu presiune. Apropo, niciodată să nu spălați motorul sub presiune. Asta e cea mai mare prostie. Samsarii fac asta. Dacă vedeți un motor spălat și pare să fie spălat sub presiune, nu cumpărați mașinuța. Știați că și în China plouă, și uite, au pus aici, nu observasem, dar au pus aici un loc pentru o umbrelă din aia pliată, foarte tare, îmi place. Băi, fraților, am o zi din aia în care am o melodie blocată în minte, o am pe aia cu 1, 2, 3, un pasito palate, Maria, vă rămân melodii în minte, că jur că nu pot să scap de ea de când m-am trezit. Ok, scaunele din piele perforată, o să vorbim mai târziu despre opțiunile de încălzire și ventilație, airbag lateral frumos, însă am venit aici la scaunul pasagerului pentru că vreau să vă arăt ceva. Oare chinezii sunt foarte stresați? Pentru că am observat multe mașini chinezești au funcții din astea de relaxare. Ia uite, cu suport pentru gambe, să poți să te culci liniștit și să dai scaunul pe spate și să dormi. S-a dus la maximum, vreau acum să-l dau mai pe spate puțin. Gata, este la maximum și vreau să ne relaxăm împreună. Ce bine! Da, poți să stai foarte bine, poți să stai și poți să dai suportul lombar puțin mai scos ca să dormi mai bine. Da, n-aș avea nicio problemă să merg așa. Bine, evident, modul ăsta e recomandat pentru atunci când stai. Deci poți să-l folosești în timp ce mergi. Dacă se întâmplă, Doamne ferește, ceva, tu o să scapi printre scaun și printre centură, airbag-ul nu o să te ajute deloc și nu cred că îți dorești acest lucru. Dar, dacă vreți să vă riscați, puteți să o faceți. Ăsta este un scaun pentru relaxare atunci când mașina este staționară. Am ajuns în interior, în scaune se stă binișor, sunt destul de confortabile și după cum vedeți, avem și masaj. Atât la șofer cât și la pasager, încălzire, ventilație și masaj și memorie. O să vă arăt de unde se activează toate, dar sunt niște scaune bune, sunt niște scaune confortabile. Aici avem volanul cu destule reglaje, înălțime, adâncime. Comenzile sunt fie butoane, fie tactile în funcție de ce vrei să faci pe ele. De exemplu, dacă vrei să dai volumul mai încet, dai scroll în jos. Sau ca la iPod, știți cum erau iPod-urile pe vremuri. Sau apeși în jos, pur și simplu. Deci în funcție de funcție ai și touch și tactil. Manetele sunt luate de la Mercedes, inclusiv pilotul automat luat de la Mercedes. Se vede transferul de tehnologie. Volanul este subțirel, cu decupaje, teșit, piele perforată. E frumușel, e bun. Nu mă deranjează cu absolut nimic. Și acum hai să vedem materialele. Moale aici nu o să dăm pentru că avem luminile ambientale. Aici tare, aici moale, aici tare și cotiera este moale. Restul materialelor de pe tabloul de bord, de pe uși, le-ați văzut. Și evident că în ăsta nu o să dăm, care are o textură ce imită lemnul, aici este o textură ce imită metalul, în astea nu o să dăm, da? Uite, pe schimbător putem să dăm că e material moale, da? Deci materialele nu sunt nici prea, nici foarte, sunt undeva în limitele clasei, că nu mai găsești în clasa asta material tare la material moale la torpedou, dar sunt fix în limitele clasei. Bun, acum hai să vedem spațiile de depozitare. Ați văzut mânerul, ați văzut buzunarele. Aici nu avem un buzunar cum avem la alte mașini, dar avem aici, se poate vedea, un spațiu de depozitare cu wireless charging, cu două USB-uri, un spațiu de depozitare destul de ascuns, în care pot domnișoarele și doamnele să-și pună gentuța. Apoi hai să vedem partea asta de cotieră, care stă unde o pui. Asta e foarte mișto. Poți să o faci să stea unde vrei tu și nici nu-ți cade. Și avem două suporturi de pahare care se plimbă așa pe o șină, evident ele... nu pot fi scoase. Ce chestie. Mă așteptam să se poată scoată. Și încă două suporturi de pahare mai mari, da, cu bază cauciucată, jos aici, unde încape o sticlă de asta de vitamina C. Plus un loc pentru cheie dacă vreodată nu-ți recunoaște mașina cheia.
Dacă vrei să nu ai acces la acestea, evident, poți să închizi cu acest cozoroc. Ei bine, cozorocul ăsta te ajută într-un fel, pentru că nu mai ai acces aici, dar poți să ai acces la porturile astea de pahare. Dacă nu vrei nimic, absolut nimic, pui cotiera frumos la loc. Cotieră care și ea glisează. Deci, apropo, mai scrie și Beijing aici. Deci, per total, spațiul de depozitare e foarte ok. Cotieră, multe obiecte glisabile, spațiu din belșug. Nice, nice. E interesant. Multe opțiuni de personalizare. Alt spațiu de depozitare este tradiționalul torpedo, care este neamortizat, necapitonat, dar este iluminat. Măcar atât. Și ultimul spațiu de depozitare, suport pentru ochelari capitonat. Evident că nu o să fie niciodată un suport de ochelari necapitonat. Sau poate, dacă aveți mașină cu suport de ochelari necapitonat, spuneți-mi. Pentru că tot scopul acestuia este să-ți protejeze ochelarii și n-ar avea de ce să fie plastica, să-ți drângăre printre nu, să-ți grie lentilele. Aici suport pentru tichetul de parcare și parasolar cu luminiță. Ia să vedem, se extinde? Nu se extinde, că am testat asta la București așa. Do not place rear facing child seat on this seat with airbag. Death or serious injury can occur. Adică trebuie să dezactivezi airbag-ul înainte. Acum hai să vorbim despre ergonomie. Oglinzi și geamuri, încuiere, descuiere, hill descent control SP, înălțime, faruri și portbagaj. Nimic greșit aici. Butoanele astea se reglează ușor, nu ai treabă cu ele. La volan la fel, niște comenzi destul de simple, nu te încurcă cu mare brânză. Aici o să fie damblaua, dar o să vedem mai târziu. Nu este neintuitiv, doar că vreau să ne concentrăm special pe acest ecran după aceea. Butonul de start, frână de parcare electrică, hopa, n-avem auto hold. Hai să vedem, o punem. Auto hold, există mă, există, că auto hold-ul se reglează de acolo, știam eu ce știam. Doar că nu este buton fizic aici, dar auto hold are. O punem în parc, avarii, consola e destul de simplă. Avem aici unul din cele 8 difuzoare ale mașinii. Sistemul audio nu excelează, dar nici nu dezamăgește, e un sistem audio basic. Avem oglindă electrocromă, butoane cu touch. Îmi place că astea sunt switch-uri din alea, nu sunt butoane. Mult mai ok tipul ăsta de buton decât switch-ul ăla normal, tradițional. Le-a prins pe amândouă, le-a prins cu touch și așa mai departe. Per total, la ergonomie stă bine. Acum urmează să intrăm în ecrane, să vedem ce și cum. Îmi cer mii de euro scuze dacă aici sunt niște reflexii, dar asta e culmea, că în realitate nu se vede așa rău. Adică eu abia mă văd, dar văd că pe ecran mă văd destul de bine. Camerele 360 de grade, hai să le arătăm acum dacă tot suntem la acest capitol. Avem și funcție de 3D și o să mai arătăm și altceva pe măsură ce ne jucăm cu ele. Dar sunt camere 360 de grade, 3D din partea asta, 3D din partea asta, 3D din partea asta, 2D, față, spate, lateral, cum vreți voi. Da. Adică sunt multiple unghiuri de cameră, rezoluția nu e nici prea, nici foarte. E bunicică, nu mă deranjează cu absolut nimic. Și revenim aici. Parcarea automată, asta o să o facem când trecem la proba de condus. Lane Keep Assist, senzor de parcare. Aparent trebuie să fii în parcare ca să... uite autohold de aici. Ok. Închiderea ecranului dacă te deranjează. Climatizarea, ventilația. Aici sistemul de filtrare și purificare. Așa, sincronizare, ionizare, AC Max, Air Quality System, recirculare normală sau aer direct din mașină. Asta Air Quality System detectează calitatea aerului și vezi atunci. Apropo, mai despre ceva la materiale. Ne uitați aici. Asta e moale. Foarte tare. Așa. Am uitat de spațiul ăsta de depozitare unde mi-am pus eu telefonul cu bază cauciucată, dar să revenim. Da, și aici avem și dezaburire. Ce mai trebuie spus? Aici în spate sunt două șuruburi. Astea nu o să le vezi niciodată. Asta este șurubul prin care se ajunge la acest ecran. Hai să-i dăm off. Astea sunt funcțiile pe care le găsești pe acest ecran, plus astea. Avem încălzire, ventilație sau ventilație, încălzire și masaj, plus reglajul scaunului mai șmecher în dreapta. Și dacă te duci aici, poți să vezi tipul de masaj, intensitatea, iar ce vedeți voi aici, Common Rest și Spare, sunt de fapt denumirile pentru memoriile la scaun. Și dacă vrei să setezi o funcție la scaun, ți-ai apăsat, aștepți până se încarcă și auzi bip-ul ăsta și gata. Common este șoferul cel mai așa, Rest
este celălalt șofer și sperie aia de rezervă. Dacă vrei să reglezi scaunul, poți să reglezi de la butoanele de la scaun sau poți să reglezi de aici frumos. Inclusiv suportul lombar pe 4 direcții. E foarte ok din punctul ăsta de vedere. Masajul este bun. Îi dăm înapoi ok. Ventilație dacă vreți. Încălzire. Dar vedeți să porniți încălzirea dacă nu opriți ventilația. Se dezactivează butonul. Da, pe 3 trepte. Foarte drăguț, foarte mișto. Ar fi fost ok să fie și în spate, dar la banii ăștia eu zic că nu putem să ne plângem, mai ales când masajul este atât de bun. N-am vorbit la ergonomie despre schimbătorul de viteze, destul de ok, parcul aici, nu-mi place că e plusul și minusul sunt invers și ai și mod sport, da, ia să vedem, la cutie, ăsta este modul sport la cutie și astea sunt modurile de rulare, pentru că după cum vedem avem sport acolo, sport aici, dacă dăm pe eco, please exit S gear first, deci în mod normal, mașina este în modul normal, cu ecran albastru. Dacă vrei să-i dai pe eco, îi dai pe eco. Dacă vrei să-i dai pe sport, poți să-i dai pe sport din eco, dar nu poți să-i dai pe eco din sport fără să dai înapoi schimbătorul. Asta trebuie să țineți minte. Mașina are 3 moduri de rulare. Sunt mai ascunse și mai greu de găsit, dar ele există. Și acesta este tabloul de bord cu diverse funcții precum consumul în stânga, temperatura în dreapta, modul de rulare dreapta-jos, treapta de viteză, turometru, viteză, fuel consumption și așa mai departe. Sus avem conducere autonomă, temperatura exterioară, vă spun, e mai cald de 14 grade, sau puțin așa se simte în mașină. Distanța față de mașina din fața pilotului automat, evident toate astea se reglează de aici. Blind spot, ceas și fază lungă automată. Da, mașina are fază lungă automată, așa auzisem din alte părți că n-ar avea, dar eu am mers cu mașina și avea și, mă rog, are. Acum, dacă vrei să umbli prin meniu, foarte simplu, ai săgețile astea pe volan, similar cu ceea ce găsești la Land Rover, Range Rover și dai pe Home și vezi așa, Phone, Assist. Dacă te duci la Assist, ai sistemele de asistență, da? Overspeed Alarm, la peste 120 la oră ai o alarmă. Evident, poți să setezi chestia asta. Telefon, dacă ai vreun telefon blocat și așa mai departe. Trip, consumul, evident, mașina a stat foarte mult pornit. Mașina are 4 și DTE și asta înseamnă Distance to Empty, cât mai are range. Cu jumătate de rezervor zice 550 de km. Radio, aoleu, nu radio, că o să înceapă să cânte. Sau mă rog, și poți să schimbi tu de aici frecvența. Ok, muzic, dacă te duci pe Bluetooth, acum o să înceapă să cânte muzica mea din telefon, nu o să mai stau să așa. Simple, dacă vrei un ecran simplu, pur și simplu apeși pe ăsta. Și ultima chestie, service. Presiunea, și avem și presiunea și temperatura în anvelope, asta e foarte mișto. Și Next Service și versiunea de software. Și cam asta este tabloul de bord de la Bike X75. Bun, și ăsta este sistemul de infotainment. Și avem aici radio, telefon, Easy Connection și Bluetooth Music, da? Acum, aici avem un fel de control center ca la iPhone. Să vezi niște chestii, volum, brightness, poți să setezi luminozitatea, sleep, dacă vrei să-l oprești, ai un always on display pe care poți să-l setezi. Apoi ai câteva informații, baterie, telefon, wireless charging, Bluetooth și alte chestii, temperatura exterioară, whatever. Însă, Easy Connection-ul ăsta este efectiv ceea ce folosesc chinezii în loc de Apple CarPlay și Android Auto și singurul avantaj față de ăsta este că poți să te uiți la filme în timp ce mergi cu mașina. În rest, telefonul este exact cum îl ai tu, cum este telefonul tău de zi cu zi. Și după aceea, dacă îi dai full screen la Waze sau la video, atunci, ia uitați, se face așa și poți să ai și Waze și picture in picture cu video dacă vrei așa ceva, da? Bun, deci am lămurit treaba cu aplicația. Easy Link este o aplicație, se numește Easy Connection, Carbit Link se numește, nu? Că de obicei am Car Auto și Carbit Link, dar asta e Carbit Link, pe alte mașini chinezești există Car Auto, merge foarte bine, nu ai niciun stres. Intri în aplicații, telefon, media, asta e simplu, album, trebuie să ai un card, radio, whatever, setări de sistem le avem aici, cu telefoane, cu Teams and Display, Sporty, Classic sau și Always on Display pe care vi l-am arătat mai devreme, setări generale, setări de sistem, limbă și așa mai departe. Ia să vedem. Avem română, sau astea sunt 4, da? Chinese, English, Spanish și Arabic. Astea sunt cele 4 limbi. Mai mult nu poate. Apoi Easy Connection, Car, ăsta este
manualul utilizatorului, foarte tare, să stai să-l citești așa pe televizor, și Vehicle Settings. Și aici se întâmplă majoritatea funcțiilor, adică ai Doors and Windows, da? Și ai Driving, când să se încuie, când să se descuie, Easy Door Entry, aici este un fel de Comfort Access, adică să se dea scaunul în spate atunci când intri, da? Bun. Windows, să se deschidă din cheie, să se închidă când mașina e închisă, da? Close on a rainy day, ce v-am spus mai devreme, Wiper Maintenance, ca să se ridice ștergătoarele, Power Tailgate, da? Să te duci lângă el, poți să dezactivezi funcția de electric, Light Flashing, Buzzer Alarm Switch când îl deschizi, da, cât să deschizi, portbagajul 75, 50 sau 100 dacă ai un garaj prea jos, da, oglinzile laterale, da, să se plieze, când ai în spate să se coboare, Modify the Angle, să setezi unghiul în acel mod la lumini. Avem așa, Follow Me Home, câte semnalizări, da, Switch Backlight. Asta e foarte mișto pentru că tot ce înseamnă comenzi pentru geamuri și butoane, dacă vrei să fie mai puțin iluminate, poți să setezi și chestia asta. Luminile ambientale, da, avem lumini ambientale, vi le-am arătat acolo și mai avem și prin restul mașinii. Culorile, poți să selectezi tu culorile dacă vrei sau poți să selectezi luminozitatea, dar la astea mai poți să mai pui Smart Mode și să fie pe ritmul muzicii și alte setări, whatever. Da, Screen Brightness vi le-am arătat, apoi Vehicle Sound, Voice, da, și toate bip, pop, pop, ale mașinii sau egalizatorul pentru sistemul de sonorizare. Setările pentru condus și avem așa, Sporty, asta este servodirecția, să fie sport sau să fie normală. Please confirm condition. Engine started at a soft speed, în loc de safe speed au scris safe, că E-ul e lângă, au scris soft că T-ul e lângă E. Please read manual, ok, whatever. Așa, aer condiționat, pre-ventilation, auto AC, setări pentru scaune, driver seat, welcome ăsta, seat automatic heat, dacă vrei să ai încălzire automată și setezi tu temperatura de la care. Deci dacă scade temperatura sub 10 grade sau sub 0 grade, atunci pornește automat și poți să folosești tu chestia asta, scaun încălzit automat. Safe, car lock reminder, video safe mode, adică să poți să mergi cu video, meter, metric sau imperial, intelligent power management, wireless charging light, intelligent whatever. Da, sisteme de asistență, intelligent cruise control, front car leaving warning, asta e ca la coreeni când îți spune că mașina în fața a plecat, target tone, forward assist, lane assist, cu tot felul de asta, da, deviation assist, tot felul de setări le setezi tu, sensitivity high, side and rear assist, da, un fel de rear cross traffic alert, doar că se numește altcumva, low speed emergency braking, door opening warning, foarte frumos, blind spot și toate astea. Le are multe sisteme de asistență foarte bune. Intelligent high beam auxiliary, da, exact ce puneam că n-are mașina, are mașina, fază lungă automată. Bine ați venit cu mine pe trapă. Și acum o să facem meșcheria cu protecția la trapă. N-are. Forting 5 o avea, asta n-are. Deci atenție copii, că vă prinde gâtul mașina asta. Forting 4 avea protecție la trapă. Ce m-am speriat, era nasol. Iată-ne și în spate. O să trec pe partea asta pentru că aici scaunul este dat la maximum în spate. Deci mai în spate de atât nu poți să-l dai. Uite cât loc am pentru cap. Bine, e trapa asta, dacă ești înalt aici, poate stai un pic cu capul așa ca să ai loc. Da, dar chiar și așa e. Un pumn jumate am eu. Deci pentru copii sau alte obiecte sau alți oameni înalți, eu cred că e ok. Plasă și avem aici o mochetă ca să nu murdărești pielea de la scaun sau, mă rog, plasticul de la scaun. Evident avem imitație de piele, nu e piele naturală. Plasa este ok. Materialele bune le-ați văzut, dar spațiul este imens în spate, deci literalmente imens. O să trec pe partea asta ca să pot să vă arăt mai multe chestii. Guri de ventilație în spate, priză de 12 și un USB. Deci mașina are USB-C, USB-A, USB-A în spate, priză de 12 în spate, binevenite toate. Cotiera, bam, două suporturi de pahare cu cauciuc aici, ok, și avem și Isofix în spate pentru scaunele de copii. Spațiul este imens, dacă vrei să stai în mijloc, poți să stai și stai mai confortabil decât la altele, dar tot stai drept așa, știi, nu poți să stai lăsat pe spate. Și da, bancheta
este reglabil, în sensul că are spătar reglabil, să stai și mai pe spate, stai și confortabil. Bancheta este moale, e confortabilă, e decentă, nu prea ai de ce să te plângi, dar nu mai vorbim de spațiu, care este absolut imens, adică, na, și nici măcar n-ai tunel aici și poți să stai, uite așa, deci, are spațiu sau n-are? Spuneți voi, e un om aici, un om mai mic, dar e un om. Ai cam tot ce trebuie în spate, ok, n-ai banchetă încălzită, dar ai USB, ai priză de 12 gură de ventilație, cotieră, isofix, spațiu din berechet, plăsuță, mâner și luminiță și mai ai și plafonul panoramic care este destul de măricel, nu că destul de, e foarte măricel. Bun, hai să mergem la condus. Apropo, mașina asta are același sistem de option parking pe care îl are și bike-ul X75 și vedeți acolo cât de mișto e. Iei mașina, apeși pe mașină, o rotești, o muți pe ecran și ea parchează unde îi dai tu. Foarte tare. Asta e singura mașină de pe pământul ăsta care are opțiunea asta. Efectiv, iei tu mașina și o pui unde vrei tu cu degetul și ea parchează după singură cum vrei. Și pun pariu că nici măcar nu ați observat că am ajuns la 70 de km pe oră pe modul Eco, la 1600 de rotații pe minut, cu cutia cu dublu ambreiaj. Deci motorul destul de silențios și destul de vânjos, așa, pe modul Eco. După ce ajungi la o viteză de croazieră și mașina trece între a 7-a, poți să ai un consum ceva mai micuț. Lane Keep Assist-ul mă ține bine, sistemele de asistență sunt destul de bune, o să testăm și pilotul automat după aceea. Poziția la volan este destul de înaltă. Hai să reglăm, că am uitat să reglez memoria și pe oglinzi, doar pe scaune. Și uitați-vă acum cu scaunul ventilat pornit, cu climatizarea, că mașina nu este deloc zgomotoasă. Și hai să vă mai arăt un detaliu mișto. Observați că aici este Telegram, este grupul de Telegram cu abonații. Și eu acum pot să văd, dacă voi scrieți ceva în timp real, eu pot să văd tot feed-ul cu toate mesajele. Evident nu pot să răspund, că n-am voie cu telefonul în mână, dar pot să fac asta. Deci și WhatsApp-ul e la fel, și Telegram-ul e la fel, și Waze-ul este pe landscape. Uite, acum spre exemplu. Da, și dacă vreau să văd harta, îi dau destinația în jos, să văd harta. Evident că dacă i-aș mai da destinația, n-ar mai apărea deloc ăsta, Where to. Da, și merge în timp real. Mi-a plăcut și îmi place direcția, pentru că e ușoară și e relativ rapidă. Și oricum, stai să dezactivez Lane Keep Assist-ul ăsta, că o să mă tot fâțâie, că eu încerc să vă arăt cum merge mașinuța. Dar uite, 83, 84, n-ai niciun stres. Ia, stai să vedem dacă putem să resetăm consumul. Putem să-l resetăm. Acum avem un consum instant de vreo 6 și destul de silențioasă, destul de confortabilă. Poziția la volan e altă, oglinzile sunt măricele, reglaje nu mai spun, masaj nu mai spun, avem bucile reci acum, prea reci aș putea spune. Am închis, dar totuși, uite, vreau să pornesc. Wave after wave, masaj. Revin la climatizare. Și dacă vrei să mergi liniștit cu mașina asta, poți să o faci. Evident că e o mașină mare cu tracțiune față, vei avea un pic de ruliu, dar nu foarte mult. Și dacă vrei să depășești pe unul, kickdown și du-te. Și motorul se duce și se duce, se duce, se duce. Că nu vei avea nicio problemă pe depășiri. Și acum avem avertizorul ăla că am depășit viteza legală. Dacă vrei să mergi cu ea pe normal, atunci ea devine un pic mai alertă. Opa! Și schimbă mai rapid. Și nici nu te lasă cu motorul subturat. Adică mergi. Please maintain safe distance. După mine este safe distance, da? Ce o să fac pe ăsta care merge pe 2 benzi? Și dacă vrei să o treci pe sport, o trecem frumos pe sport, se face totul roșu și putem să-i dăm. Ia. Și se duce destul de ok. De amortizat, amortizează bine, destul de silențios, surprinzător de silențios aș putea spune. Ia. Un Honda Jazz
Când pleci de pe loc, mașina tinde să plece destul de violent, uite. A scârțit un pic pe sport. Asta a fost jumătate de pedală. Nu o să te simți niciodată ultima găină din coteț sau cel mai lent șofer de pe stradă. Ia stai să-i dăm pe eco, că e prea rapidă pe sport. Și uite, cu un sfert de pedală mașina tot urcă, nu se simte submotorizată, nu se simte nimic. Are cuplu pe toată plaja. Uite, acum pe eco, vezi? Noi tu suntem tot pe sport. Am crezut că eram pe eco. Așa, stai să ieșim, suntem pe normal. Păi de asta trecea, că era pe sport. Dar în viața de zi cu zi, mașina e decentă. Uite, pe eco tot urcă. Am mai schimbat o treaptă, dar urcă după aceea. Nu schimbă la fel de rapid. Domnul ăla sau doamna, ce-o fi fost, m-a claxonat crezând că eu n-am văzut-o pe doamna care frânează. Am frânat și mi s-au aprins avariile. Sunt curios când se vor opri avariile, când le opresc eu. Aia n-a fost o frână talpă. Și cu toate astea mașina s-a oprit bine, a fost stabilă. N-am simțit mare brânză. Cred că doamna a semnalizat-o pe cealaltă doamnă ca să nu traverseze. Dar eu am văzut-o și evident că aveam timp să frânez. Doar nu sunt nei ca nimeni să nu știu să conduc. Dar chiar și așa nu simți viteza cu mașina asta. Poate fi un avantaj la drum lung, poate fi un dezavantaj în zonele urbane. Întâmplător am remers de 2 ori, o dată aseară și o dată la București, cu Seres 5 și la fel. Și aia e o mașină la care nu simți deloc viteza. Aia mai are și 100 de cai în plus față de asta. Și atunci aia e și mai periculoasă. Însă este surprinzător nivelul de silențiozitate al lui Bike X75. Este și mașină de familie, mare, se pretează acestor tipuri de drumuri. Deci nu e făcută doar așa o mașină mare și ieftină cu care să transporti lumea dintr-un capăt în altul. Destul de rafinat. Uite, Waze-ul frumos acolo. Dacă avea un sistem audio un pic mai bun, era și mai bine. De când cu Carbit Link și cu Easy Link, parcă nu mai simt lipsa lui Apple CarPlay. Evident că e mișto să ai Apple CarPlay. Dar poți și la asta să zici: Hey Siri, play some music on YouTube Music. Here's YouTube Music. Da. Nu zic că e perfectă. Mi-ar plăcea să aibă o plecare de pe loc, ceva mai lină, indiferent de modul de rulare. Mi-ar fi plăcut să existe o versiune 4x4. Mi-ar fi plăcut să existe chiar și o versiune diesel. Dar, la banii ăștia, nu prea ai ce să găsești, că 36.000 e un Golf echipat bine. Un Golf full de 1.0, nici măcar de 1.5, e 41.000. Știu că sunt bani, că vorbim de bani până la urmă, dar sunt destui oameni care caută genul ăsta de mașină mare la un preț accesibil și care nu vor o Skoda Kodiaq la mâna a doua sau una cheală. La 100 la oră ai 2000 de ture. Asta din propria experiență am văzut și consumă undeva la 7 la viteza aia. E foarte, foarte nasol, foarte greu să ții limita de viteză cu mașina asta, pentru că ți se pare că nu te miști. De exemplu, limita 60, eu am 66 acum și mi se pare efectiv că stau pe loc. Nu doar că stau pe loc, dar oricum vine un Logan din spate care mă împinge de la spate. Uite, acum în eco, trebuie să apeși un pic mai tare pe pedală. Dacă trec în sport, răspunsul s-a îmbunătățit considerabil, a retrogradat o treaptă și cu aceeași pedală mașina se duce și fuge. Îmi place că este agilă, îmi place că este manevrabilă, se simte ușoară, da, pentru dimensiunile ei. În oraș n-am avut absolut nicio problemă cu ea prin București, prin gropi, prin linii de tramvai și așa mai departe. În ciuda jantelor pe 19, uite, mi-ar fi plăcut să aibă niște jante mai mici, dar asta e trendul în care se merge acum. Ia să vedem. O punem pe sport, ieșim din localitate și vreau să îi dăm un kickdown pe sport, să vedem ce se întâmplă. Fiind dublu ambreiaj, o să schimbe o treaptă, mai stați să schimbe două. Și uite, mașina e turată la maximum, are 6000 de ture și nu e zgomotos. Adică mai ziceți-mi voi mie
că nu e ok. Un 1.5 TSI urlă mult mai tare pe... Nu spun că un 1.5 TSI e un motor mai prost, Doamne ferește. Dar ceva au făcut chinezii la mașina asta să o facă silențioasă. Coffee bine, coffee rău. Mergem până la Bacău, cum era aia. Dar cine își cumpără... A, uite, am trecut-o pe manual. Să vedem și pe manual, ia. A 5-a, a 4-a, a 3-a, total neintuitiv. Total neintuitiv să fie așa. A 1-a. Da? Să vedem. Vum. E total neintuitiv pentru că dacă tu frânezi, corpul automat se duce în față și ai tendința, uite, vezi, a schimbat, dar nu a schimbat chiar super rapid. Uite un BMW X2 chel, fără LED-uri pe spate, X2 S-Drive 20i cu tracțiune față, fără LED-uri pe spate, cu semnalizări cu backing, deci ce tare, 40.000 de euro îți dai pe BMW-ul ăsta și să ai becuri. Uite, se duce, dacă îi dai să schimbe, schimbă, dar nu e cea mai rapidă cutie cu dublu ambreiaj. De adevăr, ambreiaje umede, o cutie care ar trebui să fie fiabilă în timp și lumea se dă la o parte. Și acum, între a 5-a, ia să-i dau a 6-a, subturată. A 6-a subturată și ea urcă, n-ai probleme. Și frâna e foarte responsivă, foarte responsivă. A 4-a retrogradează ok, uite. Activăm pilotul, am activat pilotul. Da? Mărim viteza ca să ajungem o mașină din urmă. Uite, mergem pe banda aia ca să-l ajungem pe ăsta cu Skoda din urmă. Distanța se setează de aici. Ok, foarte simplu. Similar cu Mercedes, cu distronicul de la Mercedes. Și acum ea ține banda față de mașină, ține distanța, frânează bine. E mai nasol cu banda pentru că aici n-ai bandă pe dreapta și ca să pot să-l țin pe ăsta în fața mea la o viteză relativ decentă. Acum se îngustează. Dar văd că nenea nu vrea să treacă, deși se îngustează banda și merge pe interzis. Unde n-ai voie să parcurgi. Acum mașina se conduce singură, uite. Se conduce singură. Ține banda, ține tot. Ia să vedem când îmi zice să pun mâna pe volan. Îmi zice: Keep your hands on the steering wheel. Put your hands on my shoulder. Please take over the vehicle. Uite, are sub 2000 de ture la 100 la oră, care 1600 la 90. Deci treptele sunt foarte lungi. Gata, am pus mâna pe volan și-a revenit. Și aici se termină episodul nostru cu un bike-ul Beijing X75 la vânzare la cei 10 parteneri SUV Cars. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați de descriere, nu uitați de grupul de Telegram cu abonații, nu uitați de giveaway-uri, nu uitați de mașinculucipopa.ro. Vă mulțumesc, vă pup de la Iași, ne întoarcem la București, că avem o grămadă de treabă și acolo. Filmăm mii de mașini, pentru asta abonați-vă și scrieți în comentarii orice, că le citeți pe toate. Vă pup, vă iubesc. Arrivederci, amigos!